Salut! Bine v-am regăsit la un nou video cu Cat și sau simulator de pisică. Astăzi ne vom juca din nou pe single player. Și da. Din episodul anterior i-am crescut pe ambii puiuți. Și acum sunt adulți. Și am mai omorât câteva animale. Și da. Apropo, acesta este al doilea meu videoclip cu Cat Sim. Mă gândeam că pentru astăzi poate o să ne ducem la urs. Da. Am pus aici să vedem unde este. Și o să-l omorâm. Sau aici e mult de mers. Poate mergem de fapt la pumă, în care ne putem teleporta. Da, mai bine așa. Bun. Să mergem. Am mai fost la pumă și știu cum e, dar... Oh! Skunks. Și sunt foarte rari. Și chiar de asta am nevoie pentru misiune. Hei, am nevoie doar de unul dintre voi. Celălalt se ducă altundeva. Hai să îi duc până la portal, că după ne ducem repede în portal. Am terminat și misiunea. Bun. O să mergem până la pumă. O puteți vedea pe hartă. Puma. Bun. O mai mânca și niște iepuri. Aha, mi-au un asasin, cred că mai e un animal. Și repeteți. Îi mănânc acolo, dar eu o să mă mai duc. Aoleu, nu știam că mai e unul. Că mai e un de ăsta sarpe. Așa că eu gândați. Și îi mâncăm. După aceea o să mergem la pumă. Am zis cam în continuu că mergem la pumă. Și știu un truc la pumă. Clar o să le crească nivelul la pisițele astea ale mele. Bun. O să vedeți acum trucul, dar stau puțin ca să-mi crească energia. Bun.
Gata. Acum... Dar unde-s pisicile? Nu înțeleg cum te se pot duce aici. Cum? Ce? Oh. Să le iau chestii de asta mai... să fie mai puternice. Gata. Acum ne vom duce la Puma și o vom atrage până la piatra asta și noi ne ducem după piatră. Ea, Puma, nu te poate ataca, dar tu o poți ataca pe ea. Și celelalte pisici la fel. Că ele au viață infinită și se duc pe acolo. Cred că după questurile sau misiunile noastre o să fie că să omori pumă, să omori de-astea. Asta cred eu. Cum ar fi pe la misiunea 28, că noi suntem deja la misiunea asta. Mai avem până la 28. Mă scuzați că sunt o leacă răcită. Nu, dar da. Bun. Tuturor le-a crescut nivelul în afară de pisica mea. O, ce mult le-a crescut la Fluffy și la Cathy. Vreau acum să mai uit pe la hăinuțe. Wow, e cam scump. Wow, asta e cea mai faină. Dar asta verde este cea mai scumpă. Da. Mi-ar fi plăcut dacă și haina asta ar avea sosete. Ca astea îmi plac mie. Dar asta arată cu mult mai fain decât asta. Mie asta mi se pare. Dar haina asta și haina asta seamănă să de tare. Da. În fine. Să vedem ce mai putem, la ce mai putem să ne ducem. Aici am fost odată pe multiplayer, dar am mers pe jos și a fost drum lung. Pum, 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 pum. Mult, da, în fine. Dar am mai jucat și înainte jocul acesta și cel mai greu de omorât animal mi se pare ăsta, care aici este o gorilă. Care vă pot arăta. Uite aici.
E epic. Cică. Tot la toate arată asta. Se arată și unde se află. Uite. Unde se află, adică locație în jungle, adică, da, mă rog. Junglă. Decât să mă duc până acasă, mai bine folosesc un truc. Să vi-l arăt. Duceți-vă la un animal care vă poate lua din viață și lăsați-l în pace și el vă ia din viață și vă duceți înapoi acasă. Dormiți puțin pe joc și gata. Ca să mai aveți viață înapoi și de-astea. Bun. Hai să mergem acum la băiatul acesta. Oh! Dă cu piciorul. Hai să mergem acum la păsări. Păsările astea tot mi se par cele mai periculoase, că ele au și multă viață, te ajung din zbor, da. De fapt nu-s păsări, parcă îs pescăruși. Îs pescăruși. Cum de pasărea a trecut prin copacul acesta și eu nu pot? Cum? Vedeți voi, și doar nici ursul nu poate de pe joc. Gata, s-a blocat. Nu mai e din viață. Ce? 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 Uitați-vă și voi ce e asta. Ce s-a întâmplat aici? Ce? Cum? Ce? What? A plecat, dar cum stăteau pisicile astea? Ce? Mult prea ciudat. Dar cel mai ciudat mi se pare la jocul acesta că este că pe bune niște pisici să omoare niște câini, niște pisici să omoare o pumă. N-are logică. Dar ce rapid e câinele. Și poate o să mă mai uit să văd despre animale. Bun, nu e agresiv. Nu e agresiv ăsta. Dar ăsta da. Mă rog. Mă întreb cum de videoul acesta și videoul trecut s-au făcut așa de lungi în așa de puțin timp.
Hai să mai duc și la Sobolan. Ce? Hai că o pisică să omoare Sobolan mi se pare normal, dar o pisică să omoare gorilă, o pisică să... Da. Sar pe multe chestii. Nu înțeleg cum. Bun. Și cam atât a fost și cu acest videoclip. Noi ne vedem data viitoare. Pa!